peste tot pe unde merg. Au câștigat premii la diferite festivale la care au participat atât în zona Sacramento cât și în Beeria, la festivalul anual Camelia. Ei participă în fiecare an și sunt apreciați. Și iată că și la festivalul nostru vin să ne onoreze cu prezența și cu, bineînțeles, să ne înveselească cu dansul lor. Ei, bineînțeles, fac o muncă destul de serioasă, se întâlnesc în fiecare duminică la repetiții și de fiecare dată la un festival vin cu un dans nou. De această dată o să îi vedem cu un dans care l-ați mai văzut, dar în următoarele minute și ore veți vedea toate dansurile pe care ei le-au făcut în decursul acestui an. We'd like to present our local folk dance, Romanian folk dancing group. It's called Tezaur, and they have not only had festivals here, but also in the Bay Area, also in the Sacramento Camellia Festival, and even outside the state, like Portland and Arizona. And we'd like to welcome them here tonight with their first dance called Kozru. Să îi aplaudăm. Tezaur!
aveți ca să vă facem o prezentare. Da, vă mulțumim tare mult. Acum, după ce am jucat fără respirație, am să prezint din partea asta Katica Gos, Andreea Gos, Diana Andriucă, Atena Budac, toate băieții, Boris Budac, Georgian Sontoș, Ionuț Ardelean și Dani Opriș, iar eu și cu soțul meu, Liana Sontoș și Adrian Sontoș, vă mulțumesc din suflet pentru această zi.